Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi deblocăm platina pentru Orizont Vestul Interzis. Acest joc are 59 de trofee cu o dificultate de 3 din 10 și ar trebui să dureze cam 35 de ore conform PSN Profiles, dar eu l-am jucat de toți banii și mi-a luat puțin mai mult. Vă zic la final cât. Jocul începe cu un cinematic recapitulativ, iar asta m-a ajutat puțin pentru că au trecut cam 2 ani de când m-am jucat Zero Răsărit și nu mai țineam minte mai nimic din poveste. Pe scurt, în Zero Dawn, o tânără vânătoare pe nume Aliaj caută să-și descopere originile și să afle ce a dus la sfârșitul umanității cu 1000 de ani înainte. Cu ajutorul unui aparat numit Focus, ea poate accesa tehnologia holografică folosită de strămoși și cu ea află că este clona lui Elizabeth Sobeck. Aceasta a fost lidera proiectului Zero Dawn, al cărui scop este de a readuce viața pe Pământ după o catastrofă globală. Aloy a oprit un AI numit Hades din a distruge din nou lumea, dar asta doar a încetinit procesul, iar ea trebuie să găsească o soluție permanentă. Acțiunea din Forbidden West începe la 6 luni după, cu Aloy, care o caută pe Gaia, principalul AI al Zero Dawn și singura speranță de a opri ciuma roșie din a distruge viața pe Pământ. Varl, unul din aliații din jocul anterior, o prinde din urmă și o ajută să intre într-o stație de cercetare a unei corporații numită Far Zenith, a cărei membrii au încercat să fugă de pe Pământ, însă racheta lor a explodat. Aici, Aloy speră să găsească o copie furată a Gaia, dar își ia țeapă. N-au căzut frunzele, am căzut eu, trist, îngenunchiat de ani. În timp ce o căutam pe Gaia, am deblocat primul trofeu pentru că am folosit Silent Strike pe 10 roboți. Aloy se întoarce în Meridian, unde află că Silence, unul din aliații din primul joc, l-a luat pe Hades și a fugit cu el în Forbidden West. Până să îi găsim, am deblocat câteva trofee legate de poveste, în timpul cărora am mai aflat câteva lucruri despre Forbidden West și triburile de acolo. În timpul ambasadei suntem atacați de un grup de rebeli ce controlează roboți și astfel facem cunoștință cu lidera acestora, Regala. Supraviețuim ambuscadei, lucru care ne aduce un trofeu, apoi în timpul drumului nostru către Silence mai primim unul pentru că am upgradat 3 arme, unul pentru că am detașat 100 de componente de pe roboți, unul pentru completarea unui set de salvage contracts, ce constau în vânarea diversi roboți, și alte câteva pentru prima tabără de rebeli, primul Tallneck, care ne ajută să deblocăm o parte din hartă, și primul Cauldron, care ne ajută să controlăm roboți. Următorul trofeu l-am primit pentru un set de misiuni secundare în care am salvat regiunea de graniță de atacurile rebelilor. După ce îl găsim pe Hades, Silence ne contactează și ne ajută să găsim o altă copie a Gaia, dar el a trimis mesajul și către Zenith, despre care aflăm că de fapt au supraviețuit și au stabilit o colonie în afara sistemului solar. Aceștia au cu ei o clonă a lui Elizabeth, pe nume Beta, pe care vor să o folosească pentru a accesa Zero Dawn. După o luptă cu unul dintre ei, aflăm că ei sunt invulnerabili, dar reușim să scăpăm cu Gaia și să stabilim o bază, lucru care ne aduce următorul trofeu legat de poveste. În noua noastră bază o trezim pe Gaia, care ne spune că trebuie să aducem alți AI ce fac parte din proiectul Zero Dawn pentru a-i absorbi și a avea suficientă putere pentru a opri distrugerea pornită de Hades. Din nefericire, doar 4 AI pot fi găsiți, iar Gaia are nevoie de 3 dintre ei pentru a-l absorbi pe al 4-lea. În drum spre primul AI am deblocat câteva trofee. Unul pentru upgradarea completă a unui Valor Surge, care sunt niște abilități speciale din fiecare skill tree, unul pentru obținerea tuturor trofeelor de la un hunting ground, pentru găsirea a 3 relicve, pentru găsirea a 5 colectibile și unul l-am deblocat random în timp ce curățam o tabără de inamici pentru că am făcut level 20. În acest punct doresc să mulțumesc mie pentru că am reușit să fac în așa fel încât să corup fișierele ce conțineau aproximativ 20 de ore de filmare. Suflet. Așa că o să mă descurc cu ce mi-a mai rămas, adică niște screenshot-uri. Următorul trofeu l-am primit pentru că am deblocat toate skill-urile dintr-un skill tree, un altul pentru completarea celui de-al 4-lea avampost de rebeli, care cumva diferă de taberele de rebeli, dar n-aș ști să zic cum. Următorul l-am primit la finalul unei misiuni secundare prin Bucegi, în care ne-am bătut cu ursul și după am coborât cu parapanta de pe munte.
Am continuat apoi povestea principală cu o serie de misiuni pentru Hekarro, șeful tribului Tenac, timp în care suntem ajutați de unul dintre mareșalii acestuia pe nume Kotalo. După un atac al regalei, îi salvăm viața lui Hekarro, iar acesta ne lasă să intrăm în buncărul de sub tronul său pentru a lua pe Aether. Kotalo se alătură găștii Zurli de la buncăr, care e compusă din Varl, Erend, un aliat din primul joc, și Zou, care ne-a salvat viața după atacul zeniților. Iar noi îi reunim pe Aether și Gaia pentru următorul trofeu din poveste. Imediat după, Gaia detectează un semnal de alarmă ce pare a fi de la un AI ce părea a fi dispărut. Când am fost să recuperăm, am dat peste un Zenith care lupta cu un grup de rebeli și vedem cum tribul folosește o armă pentru a-i distruge scutul și a-l omorî. Când am coborât în buncăr, am descoperit că Beta a trimis de fapt mesajul SOS în cantități industriale după ce a scăpat de sub controlul zeniților, iar după ce am adus-o la bază, am deblocat următorul trofeu. Pe parcursul jocului am tot echipat heavy weapons, iar după o luptă cu un Thunderjaw, care e literalmente un T-Rex robot, am echipat arma și am deblocat un trofeu. Cândva am deblocat și trofeul pentru level 30, apoi am făcut o altă serie de misiuni secundare în care a trebuit să aleg noul conducător al tribului deșertic. După aceea, am deblocat un trofeu pentru doborârea a cel puțin un robot de tip transport și unul pentru 3 combouri cu sulița, combouri ce au trebuit întâi deblocate cu skill points. Am upgradat o armă pentru a-i putea pune 2 bonusuri sau coils, cum se numesc în joc, apoi am echipat-o pentru un alt trofeu. Am călărit fiecare tip de robot pentru care aveam opțiunea asta, iar în timpul unei alte misiuni secundare am primit și ultimul tip de armă. Am mai avansat apoi povestea și am obținut și următorul AI pe care l-am găsit în subteranul unui hotel din Las Vegas, unde era păzit de varianta robot a lui Lapras. În drum spre al treilea AI am făcut câteva opriri. Prima a fost pe lângă baza Zenith, unde am doborât ultimul robot de tip Recon, și anume un Red Eye, primul tip de inamic găsit în primul joc. După care am deblocat un Weapon Technic pentru a treia armă, iar cu ele am omorât și ultimul robot de tip Acquisition. Următoarea oprire a fost pe lângă casa lui Kratos, unde am folosit și ultimul Elemental State. Cu totemul lui Kratos în buzunar, l-am ajutat pe Erend să-și răzbune sora și am învins-o pe Asera, lidera unui grup numit Sons of Prometheus, pentru un alt trofeu. Și că tot ziceam de buzunare, următorul trofeu a fost chiar pentru a upgrada ceva foarte similar. Pentru cine mai încearcă să obțină platina, pentru un food pouch, trebuie cumpărată mâncare de la unul din bucătari, iar după aceea poate fi îmbunătățit și acel tip de pouch. Și un cheeseburger și un hamburger și dublu cheeseburger și 2 ketchup, 2 maioneză, un cartof, 2 cartof, cheeseburger și un hamburger și dublu cheeseburger și 2 ketchup, 2 maioneză, un cartof, 2 cartof, cheeseburger și un hamburger și dublu cheeseburger și o pizza. Următoarea oprire a fost la ultimul Cauldron, unde am deblocat și ultimele override-uri, iar cu ele am deblocat și al 10-lea tip de robot. Mai apoi, am fost la un workbench pentru a îmbunătăți la maxim a treia armură pentru un trofeu ușor. Când am ajuns la locația lui Dimiter, am dat de un nou trib despre care am aflat ulterior că au traversat Pacificul în căutarea unei soluții pentru ciuma roșie. Aceștia, spre deosebire de alte triburi, au acces la focusuri și, în consecință, și la mai multe cunoștințe despre trecut. Am reușit să ne împrietenim cu Alva, iar cu ajutorul ei l-am recuperat pe Dumitru și l-am reunit cu Gaia. În punctul ăsta am decis că vreau să deblochez platina deodată cu ultimul trofeu pentru povestea principală, așa că am început să lucrez la restul, primul fiind pentru o misiune secundară în care am ajutat unul din aliații noștri să repare roboții pe care tribul acesteia îi venerează. În timp ce făceam alte misiuni secundare, am deblocat de nicăieri trofeul pentru nivelul 50. Apoi m-am apucat de suliță, am învins toți maestrii, apoi am bătut-o pe legendarea The Enduring. Pentru următorul trofeu a trebuit să învăț ceva board game și să câștig 2 jocuri. Mai apoi am fost pe la toate Hunting Grounds pentru un alt trofeu, ultima provocare fiind și cea mai grea din cauza permastanului care mă tot făcea să depășesc timpul limită. După toate restricțiile de la Hunting Grounds, arena a fost ca o gură de aer proaspăt după ce cineva s-a bășit lângă tine în lift. De la arena am făcut un mic ocol în drum spre următoarea misiune principală pentru a face câteva curse de Chargers, iar după ce am câștigat 2 am primit un trofeu. Alături de Alva am continuat povestea și am aflat soarta celui care a distrus lumea din cauza prostiei lui. Fat Brat are un video foarte interesant despre Ted Farrow în care explică în detaliu cum acțiunile lui au omorât pe toată lumea de pe planetă. Linkul în descriere. Următorul trofeu l-am deblocat pe neașteptate. Zic pe neașteptate pentru că mai omorâsem odată acel tip de robot,
dar jocul a decis să-mi dea trofeul mai târziu când nu înregistram. Pe lângă el am găsit și ultimul totem de care mai aveam nevoie pentru a debloca vopseaua de față pentru a arăta ca și Kratos, iar cu ocazia asta am vopsit și armura pentru un alt trofeu. Cu noul nostru look de Calliope, pentru cine nu știe, Calliope este fata lui Kratos, sau, mă rog, a fost fata lui Kratos pentru că a omorât-o înainte de primul joc. L-am ajutat pe Kotalo să-și testeze proteza și să omoare un Scorcher, iar mai apoi pe Alva să recupereze date despre un proiect legat de oprirea inundațiilor. Am continuat povestea principală încercând să-l capturăm pe Hephaestus. Nu pe el. Pe el. În acest timp, Beta ne dă un override pentru Sunwings, dar zeniții ne descoperă. Ei îl omoară pe Varl, o răpesc pe Beta și încearcă să ne omoare, dar Tilda îi trădează și fuge cu noi. Ea ne spune despre relația pe care o avea cu Liz și promite că ne va ajuta să scăpăm de zeniți. Cu override-ul de la Beta primim abilitatea de a zbura pe un Sunwing și cu el deblocăm și ultimul Tallneck în drumul nostru spre a salva tribul Tenakt de rebeli. După ce o învingem pe Regala, ni se oferă opțiunea de a-i cruța sau nu viața. Răspunsul a fost nu. Nu i-am cruțat viața. Mi-am luat trofeul, m-am urcat pe Sunwing și am zburat spre ultimul trofeu pentru misiuni secundare. La finalul jocului am atacat baza Zenith, alături de Tilda și de ceilalți aliați ai noștri, iar cu ajutorul lor i-am omorât pe zeniți. După ce am eliberat-o pe Beta, am aflat că Nemesis, o struțocămilă formată din mințile tuturor zeniților, a trimis semnalul ce l-a activat pe Hades, iar Tilda încearcă să o convingă pe Aloy să fugă cu ea în spațiu pentru a stabili o nouă colonie pe o altă planetă cu ajutorul ei și a lui Gaia. Surioara Aliaj nu e de acord să lase planeta să fie distrusă, iar Tilda încearcă să o răpească cu ajutorul Spectre Prime, care, după ce îl scanăm, ne dă un trofeu. Înțeles aici lupta cu Spectre Prime pentru cine este interesat. Attenzione, accelerò! După ce o învingem, Silence decide să rămână și să ne ajute să-l învingem pe Nemesis, iar, după credite, primim ultimul trofeu și platina. După 93 de ore, am zis că l-am jucat de toți banii, ce aș putea spune despre Horizon Forbidden West? Mi-a plăcut povestea, dar prin unele părți relația dintre personajele secundare mi s-a părut grăbită. Gameplay-ul a fost destul de asemănător cu cel din primul joc, dar a venit cu mecanici noi, cum ar fi mâncarea, skill surges, weapon techniques, stash-ul, zborul, pe care eu personal aș fi vrut să-l văd puțin mai devreme în poveste, adică el e deblocat în fix penultima misiune și din cauza asta nu mai rămâne mai deloc timp să te bucuri de această abilitate până să termini jocul, mai ales dacă joci ca mine și faci totul înainte de ultima misiune. Din punct de vedere al graficii se văd îmbunătățirile, dar pe PS4 am pățit de o grămadă de ori să se încalce cu viteza melcului texturile. Per total îi dau jocului 4 mandarine din 3 castraveți, iar până la următoarea platină nu uitați să lăsați un like și să vă abonați, iar eu vă urez o zi faină! Please, subscribe.